Anul acesta, Guvernul României, în colaborare cu Casa Regală, organizează la Iași, în cursul acestei săptămâni, ample manifestări legate de marcarea 100 de ani de când municipiul Moldova a devenit capitala de război a României. Manifestările vor fi organizate timp de 3 zile, respectiv 14, 15 și 16 decembrie. Cu această ocazie, Trenul Regal va trece și prin Gara Roman. De 14, 15 și 16 decembrie, o serie de manifestări care vizează marcarea 100 de ani de când orașul a devenit capitală de război. Este vorba despre 13 evenimente, iar unul dintre aceste evenimente este sosirea trenului Regal în Gara Iași, unde familia regală va face o vizită după 73 de ani. Pentru că ultima dată, un membru al familiei regale, în speță majestatea sa regele Mihai I, a călătorit la Iași în 1943 când vizita linia front. Dar trenul vine de această dată cu familia regală pentru a marca împlinirea 100 de ani de la momentul în care, după ocuparea capitalei București de trupele germane, toate autoritățile statului român, implicând Casa Regală a României de atunci, Guvernul României, Parlamentul României, Banca Națională a României cu tezaurul României, s-au retras la Iași. În acest context vine trenul regal aici ca o formulă prin care ieșenii își revalorizează rolul istoric și au ocazia de a intra în direct contact cu istoria prin membrii familiei regale și prin trenul regal. În tren se vor afla principesa Margareta, moștenitoarea coroanei României, însoțită de principele Radu. Trenul va ajunge în Gara Roman vineri 16 decembrie în jurul orei 11, iar altețele regale se vor întreține cu romașcanii dornici să-i vadă. Trenul regal a fost fabricat la Milano în 1926, când pe tron se afla regele Ferdinand I, întregitorul, și a fost livrat României după moartea acestuia. Trenul regal se află în stare foarte bună. A fost repus în circulație în 15 octombrie 2012, la aniversarea 90 de ani de la încoronarea familiei regale, acesta efectuând anual trasee prin țară. Între 1916 și 1918, familia regală, Guvernul României și Banca Națională s-au refugiat la Iași, în tren aflându-se regele Ferdinand și regina Maria, dar și membrii ai guvernului. În gara Iași, trenul va ajunge vineri 16 decembrie în jurul orei 14, pe durata staționării sale, putând fi vizitat de ieșeni între orele 14:30 și 21 și sâmbătă 17 decembrie între orele 9 și 12.